cu Consiliul Județean Suceava din România anunță organizarea Forumului Economic Regional Moldova, ediția 2024. Evenimentul va avea loc în perioada 4-6 iulie la Vatra Dornei și va reuni liderii din business, experți, factori de decizie, reprezentanți diplomatici din regiune, dar mai multe detalii ne va spune domnul Ion Ștefanovici, președintele Centrului de Analiză și Planificare a Dezvoltării Regionale, organizator al Forumului Economic Regional Moldova, pe care îl salut în studioul Radio Moldova. Bună ziua, bine ați venit! Vă mulțumesc tare mult pentru invitație, vă răspund cu toată căldura. Domnule Ștefanovici, de ce a fost necesară lansarea acestei platforme de comunicare și ce obiective are, ce obiective urmărește? Pentru că timpul este extrem de limitat, voi intra direct în subiect, dar trebuie să fac un mic context, o mică istorie. Forumul acesta a debutat în 2003 în România, în regiunea de nord-est, adică România, Moldova românească, de peste Prut. Mă rog, e discutabil. Eu mă simt acasă și am mai spus-o de câteva ori, de la Vatra Dornei până la Nistru. Pentru mine tot Moldova. Eu sunt născut la Iași, sunt trăit pe Valea Prutului, în localitatea Ștefănești, adică în graniță cu Stânca Costești. Deci eu sunt moldovean GBG, mă simt acasă. Dar până în 2019 formatul a păstrat cele 6 județe ale Moldovei. Plus București, bineînțeles, la nivel de colaborări instituționale. Eu am preluat post-pandemie acest forum, acest format de discuții și de colaborări, în principal focusate pe administrație publică locală și pe asociații de business, de afaceri. În 2023, chiar din momentul în care am preluat, am pus condiția să existe formatul de colaborare comun cu Republica Moldova. De aceea, în 2023, când l-am organizat prima oară la Iași, anul acesta va fi la Suceava, la Vatra Dornei, după cum ați precizat și dumneavoastră, am invitat o delegație și au confirmat absolut toți, foarte bine reprezentată din Republica Moldova, de pe tot teritoriul Republicii Moldova în 2023. Și vă spun cu sinceritate că m-a bucurat foarte mult, că au răspuns pozitiv, că s-au angrenat în proiecte comune cu noi, că am început să ne cunoaștem din ce în ce mai mult și că am ajuns să depunem chiar împreună pentru finanțări europene. Și un astfel de exemplu este cel al Agenției pentru Dezvoltare Regională Chișinău, recent înființat anul trecut, care noi sperăm acel proiect să fie finanțat, să intre la finanțare. E un proiect destul de generos, financiar vorbind, care va permite un transfer rapid de experiență dinspre nord-estul României spre ADR Chișinău. Noi suntem în Moldova, nord-estul României, avem singurul birou de reprezentare la Bruxelles, din toată România. Deci putem face foarte multe pentru Republica Moldova și chiar vrem să o facem. Cine va participa mai exact în cadrul acestui forum? Menționați despre faptul că toți cei pe care i-ați invitat din Republica Moldova au răspuns pozitiv la invitația dumneavoastră. Din ce instituții sau reprezentanții căror instituții vor fi în cadrul acestui forum? Ca să înțelegeți un pic contextul general al forumului, pe lângă Republica Moldova, și vor fi 60 de reprezentanți din ministere, și eu, în general, noi am decis și optăm foarte mult pentru secretarii de stat și pentru oamenii care sunt implicați în fonduri europene și în finanțări comune. Și în probleme care ne privesc deopotrivă în identificarea unor soluții. Ei se regăsesc la energie, la Ministerul Energiei, la Ministerul Dezvoltării. O discuție foarte bună am avut-o și pe sănătate și eu contez foarte mult pe Universitatea de Medicină de la Chișinău, care este într-o excelentă colaborare cu Universitatea de Medicină de la Iași. Apoi tot pe sănătate, unitățile de primiri urgențe de la Chișinău și de la Iași, care pot merge împreună mai departe, în ideea dezvoltării unor hub-uri medicale. Dar, deopotrivă, ca să răspund întrebării dumneavoastră, centrată pe Republica Moldova, vor veni și celelalte 3 agenții de dezvoltare, din nord, din centru și din sud, pe lângă ADR Chișinău.
Dar mergem mai departe spre turism. Am invitat Oficiul Național al Turismului, al cărui fondator am înțeles că este Ministerul Culturii. Exact, da. Și vor veni. Avem proiecte comune pe axa Chișinău, Iași, Suceava, dar și Neamț, pentru că sunt rutele ștefaniene. Ruta Voievod Ștefan cel Mare și Sfânt și ruta bisericilor de lemn, iar exact. Acum mai nou se mizează și pe pachete turistice comune sau pe dezvoltarea turismului medical. Exact. Domnule Ștefanovici, inițierea unor colaborări și fortificarea relațiilor deschid noi oportunități pentru oamenii de afaceri, pentru antreprenori. Totuși, care sunt provocările sau impedimentele acestora la ora actuală și cât de mult pot contribui astfel de întruniri la depășirea sau chiar eliminarea acestora? Aș face o precizare de context general. Noi am adoptat o decizie de a invita la forum și o delegație de 40 de persoane publice și mediu privat din Ucraina. Asta pentru că, din două considerente. Unul, desigur, de ordin geopolitic, pentru că avem dosare comune în această regiune extinsă, și doi, iarăși dintr-un motiv extrem de simplu, de ordin administrativ, pentru că, așa cum Biroul Regional de Cooperare Transfrontalieră de la Iași se ocupă de Republica Moldova, similar, Biroul Regional de Cooperare Transfrontalieră se ocupă de Ucraina. Dacă știți, poate din trecut, exista o trilaterală, România, Republica Moldova, Ucraina. Dar pe fondul evenimentelor deja de 2 ani de zile, s-a luat decizia ca fiecare dosar să înainteze cu specificul său. În Republica Moldova sunt foarte multe lucruri care ne apropie, cum a spus și dumneavoastră, construim împreună pe baze istorice, pe o conștiință, sperăm noi, comună, și ne dorim acest lucru pentru o regiune a Moldovei extinsă. Extinsă ca și abordări, extinsă ca și probleme, cum a spus și dumneavoastră. Avem probleme comune, care țin de migrație, care țin de educație, care țin de instruirea tinerilor, care țin de sănătate, care țin de resurse, da? Și de alimentări, cum ar fi cu gazul, cu apa. Soluționarea unor probleme, discutam recent despre problemele de pe Nistru cu apa și ce poate face România și în speță regiunea de nord-est, pentru că apa nu va veni de la București, va veni prin Iași, de la Apa Vital. Și multe alte chestiuni extrem de pragmatice. Dar și delegația aceasta a Ucrainei, de la Odessa până la Cernăuț, Ivano-Frankivsk, Lvov, vine cu anumite problematici pe care, iată că un județ din Moldova poate să le gestioneze și le gestionează. Când vine vorba despre aplicarea în comun pe finanțări europene, România este gestionată de la Suceava, pe Ucraina și Republica Moldova de la Iași. Deci dacă avem două argumente noi moldoveni atât de puternice, ne-am întrebat în ultima perioadă de ce nu le-am folosit. Oricum muncim la ele, oricum sunt dosarele pe care noi le gestionăm și oricum vrem să ne implicăm, să le cunoaștem din ce în ce mai bine. Care sunt sectoarele în care există, în opinia dumneavoastră, mai mult potențial de dezvoltare și ce factori ar genera transformarea regiunii noastre într-un centru susținut de mai mulți poli de dezvoltare economică? Nu în mod aleatoriu, noi am identificat 3 domenii principale. Acestea sunt investițiile și am mai discutat cu dumneavoastră acum despre sursele de finanțare pe care le putem accesa în comun. Dar când vorbim de investiții, nu sunt, desigur, doar cele românești, moldovenești sau din Uniunea Europeană. Noi când discutăm despre investiții străine, mai ales directe, nu de portofoliu, putem să discutăm despre lumea întreagă. Și aici ne-am stabilit încă de anul trecut, ca obiectiv, și am făcut deja câțiva pași serioși în direcția aceasta, împreună cu reprezentantul României de la Bruxelles pe inteligență artificială, ca anumite secțiuni din cercetarea care e alocată României să fie canalizată pe construcția unei platforme comune cu Republica Moldova, care să ne mapeze împreună, ca și potențial de dezvoltare, ca și avantaje, și împreună să ne deschidem lumii. Și
când spun lumea, vă rog să înțelegeți Arabia Saudită ca exemplu, India sau China. Bineînțeles, cu precauția necesară și pe domenii predefinite. Dar turismul este unul dintre aceste domenii, adică ne privește deopotrivă, cum spuneați și dumneavoastră și am amintit și eu. Avem istorie comună. Așa. Dar această istorie trebuie valorificată pe condiții prezente. Pentru că noi, spre exemplu, vă dau un exemplu din Suceava, unde s-a mers cu moto, să zic, hai în Bucovina. Hai în Bucovina, dar noi avem un grad de noptare, că așa se măsoară turismul, în grade de noptare, cât vine un turist și cât stă într-o locație anume, sau într-o localitate, sau într-un județ. Și vă întreb eu pe dumneavoastră ca și sondaj, cât credeți că înoptează un turist, extern nu contează, în Bucovina? Câte nopți credeți că stă? Acolo e mult de văzut. Poate un weekend? Sau... Aproape. Cel puțin. 2,5 nopți. Așa. Ei, provocarea este de a crește acest 2,5 la 6 nopți. Dar un turist în Moldova, că e din stânga sau din dreapta prutului, îl reții, între ghilimele, ofertându-i, într-adevăr, și un turism medical, și un turism religios, și un turism de distracție pentru cei tineri, dar asta înseamnă și o tiroliană, și un hiking în munte, și un traseu de biciclete, și o saună, și o mâncare bună, și așa mai departe, un întreg pachet. Deci turiștii străini care vin în Bucovina ar putea fi orientați și spre destinații din Republica Moldova. Sigur că da, noi așa vedem lucrurile. Că vin în Bucovina, că vin în Neamț, că vizitează cetățile, că vin pe anumite rute, ei pot fi, și asta e provocarea, să-i direcționăm de la unii la alții, ofertându-le, și dumneavoastră ați spus, pachetele generale. Pachetele comune. Că ei aterizează pe Iași, că aterizează pe Chișinău, de acolo ne putem organiza mai departe. Dar avem dosare comune. Care-i provocarea, care-i vulnerabilitatea, ca să vă răspund într-un final. Nu s-a acționat în comun. Poate declarativ, da, dar tehnic mai puțin. Dacă nu vom canaliza întreg efortul într-o manieră comună, noi nu reușim să ieșim repede din stereotipurile pe care le avem, din întârzierile care le avem. Și când vorbesc de întârzieri, să știți, vorbesc și de la Suceava, și de la Iași, și de la Chișinău, și de la Bălți, și de la Cahul în sud. Deci, cam toți avem aceleași probleme. Cum ar putea fi intensificată cooperarea dintre antreprenorii din Republica Moldova și România și cum ar putea contribui Republica Moldova în acest sens? Pentru că de multe ori vorbim de sprijin din partea României. Iată, cum ne-am putea noi implica ca să valorificăm, ca această legătură să fie mai strânsă și mai fructuoasă de pe ambele părți? Știți, la o singură întrebare se poate răspunde în multe feluri. Singura diferență este axa timpului. Într-un fel puteai răspunde la întrebarea asta în 90, în altfel în 2000, altfel în 2010 și 2020 similar. Sunt noi și noi condiții. Orizontul și obiectivul acestui forum de data aceasta este Moldova 2030. Este un obiectiv pe care l-am văzut și în Republica Moldova, îl avem și în Moldova de nord-est a României, să zic. Acest obiectiv 2030 ne duce pe noi în plan real, cu pregătirea către răspunsuri la această întrebare pe care dumneavoastră ați adresat-o. Și de fapt asta e întrebarea forumului și a tuturor eforturilor noastre. Cum facem să ne apropiem și să răspundem împreună problemelor comune pe care le avem? Pentru că împreună ieșim mai repede din ele. Republica Moldova, și vă dau o primă parte a răspunsului, urmează să treacă printr-un proces de negociere în perspectiva aderării la UE. Am mai fost întrebat ce părere am eu despre referendumul din toamnă pe care Republica Moldova îl va organiza. Și răspunsul mi se pare mai mult decât evident. Din moment ce fiecare familie, indiferent de dificultățile pe care le întâmpine, se regăsește, da, familie de cetățeni, de moldoveni, de români, se regăsește
cu sufletul către familia europeană, din acel moment e clar că nu există dubii. Singura problemă e cum facem să ieșim dintr-o situație în care puterea de cumpărare scade, firmele gâfâie, se închid, fondurile europene, deși la dispoziție, nu sunt accesate pe o tragere de 100%, insecuritatea de la granițe nu scade, crește. Astea sunt problemele punctuale prin care noi trebuie să trecem ca să ieșim din dificultatea în care ne aflăm. Și eforturi se fac, să știți că se fac. Și întotdeauna în spatele eforturilor stau oamenii, nu mașinile. Eu am cunoscut în 2 ani de când vin și lucrez deja pe proiecte în Republica Moldova, profesioniști din cadrul ministerilor cele mai diverse, de la cultură la dezvoltare, de la Ministerul de Externe la energie. Efortul lor este unul comun și subsumat. Toți trag în aceeași direcție și o fac foarte bine. E adevărat, poate că nu sunt atâția cât ar trebui să fie, dar ei, i-am constatat prin comparație cu moldovenii de noi, ca mine, din România sau cu București, ei lucrează sub condiții extrem de dificile, de stres continuu. Și am observat că au un grad de profesionalizare extrem de ridicat. Deci fac față la situații la care poate alții n-ar face. În vestul Europei n-ar face față. Și sunt probleme de multe ori ce țin de supraviețuire. Și mă mai întreba cineva și eu cred, am ajuns să-mi pun și eu problema, de ce anumite chestiuni nu sunt tratate cum trebuie, cum ar fi migrația, cum ar fi tinerii, încercarea tinerilor de a-i păstra în estul României, în Republica Moldova, în estul Europei până la urmă, pentru că la forumul acesta va fi un panel în care se va discuta despre forța de muncă și despre migrația puternică dinspre estul Europei spre vestul Europei. Pentru că problema aceasta nu este a plecărilor masive, nu este numai la Chișinău, la Bălți, la Cahul, la Bacău, la Iași, la Brașov, mai știu eu pe unde. Este și la Zagreb, și la Belgrad, și la Varșovia și așa mai departe. O problemă comună a estului Europei. Așa. A forței de muncă care migrează către un vest care nu mai este vestul anilor 80. Și dacă intrăm într-o analiză foarte reală, o să vedem că, spre exemplu, în construcții, unde un salariat, român, un imigrant, câștigă, să zicem, 2.000-3.000 de euro, după ce dă jos costurile cu cazarea, cu mâncarea, suferința, nu mai pun, a părintelui, că-i mamă, că-i tată, plecat de lângă copii și de lângă familii, de strămutarea aceasta, dramele care s-au produs în urma copiilor, foarte mulți milioane de copii rămași, vorbesc de România și Republica Moldova, singuri, crescuți de părinți, de un părinte într-o familie monoparentală sau de bunici chiar, cu părinții ambii plecați, deja sunt niște probleme care nu știu dacă următoarea generație le va putea rezolva. Și cum ar putea fi convinși acești tineri să rămână acasă sau cel puțin în această zonă? Eu vă spun foarte sincer, cunosc cazuri concrete și mă implic în direcția aceasta. Bună oară, la Suceava există foarte mulți studenți din Republica Moldova, mai ales din Nord, care vin în Suceava că le e și aproape, la Universitatea de Stat din Suceava, Ștefan cel Mare. Și lucrez cu ei, lucrez cu profesorii lor, i-am implicat chiar și în forum, încercând să-i aducem în proiecte. În ideea în care fiecare cu specialitatea lui să revină acasă dacă vrea să revină acasă. Dar acasă trebuie așteptat de autoritate și sprijinit. Sprijinit cu locuință, sprijinit cu un loc de muncă bine remunerat, motivat, de la starea civilă până la copiii pe care urmează să-i aibă și, într-adevăr, acele alocații care trebuie date copiilor în familii normale, da, trebuie să fie semnificative. Nu se poate să dai, nu știu, unor migranți mai mult decât le dai alor tăi. Eu am tot respectul și merg întotdeauna spre a sprijini pe ceilalți, pe vecinii noștri care sunt în probleme. Dar în primul rând mă doare sufletul de ai mei, de moldoveni, de români, mă doare sufletul de ai mei. Și eu doar așa văd, cu o apropiere reală pe problemele acestea care țin de viața unei familii până la urmă și apoi de profesia adulților,
și educația copiilor care se formează, doar de aici văd soluția. Pentru că dacă aștept să plece, să se constituie în diaspora și pe aceea să-i mai întorc eu acasă, mi-e foarte greu. Deci, domnule Ștefanovici, înțeleg rezultatele care sunt așteptate în urma acestui forum sunt stabilirea de noi colaborări moldo-române. Se va discuta mult și pe marginea problemei privind migrația și cum îi putem convinge pe Noi știm cum. tineri. Noi știm cum. Toată lumea și mai ales primarii trebuie ajutați, pentru că primarul este cel care e la firul ierbii. El cunoaște administrația cel mai bine. Eu, primarul și personalul tehnic din ministere, cu ei vreau să lucrez și cu ei lucrăm și cu cei din ADR-uri, ca să putem folosi finanțările, că bani sunt. Stimată doamnă, bani sunt de la Uniunea Europeană. Trebuie trași corect și alocați acolo unde avem noi nevoie de ei, ca să putem să ne punem societatea și conștiința noastră în bună rânduială. Și foarte pe scurt, domnule Ștefanovici, ce rezultate așteptați în urma forumului din acest an? Vreau să depunem împreună mai multe proiecte la Uniunea Europeană. Vreau să facem împreună cercetare, vreau să folosim pârghiile din Horizon Europe bună oară ca și finanțare, orizontul european, în așa fel încât să ieșim din impas imediat. Vreau să facem niște hub-uri medicale împreună și să ne ocupăm de sănătatea și a tinerilor, dar mai ales a vârstnicilor noștri, care au muncit o viață și au dreptul la o bătrânețe liniștită. Vreau copiii să aibă centre de tineret care să fie finanțate și care să le inoculeze într-adevăr și responsabilitatea și cultul muncii, dar și dragostea de plaiurile lor până la urmă. Că noi nu reinventăm roata. Lucrurile astea s-au făcut. Dar uite că valorile se cam uită. Și dacă nu mai acționezi asupra lor, până la urmă sunt uitate cu totul. Domnule Ștefanovici, vă mulțumesc foarte mult că ați venit la și Radio eu vă Moldova mulțumesc din suflet. și ați împărtășit cu noi din aceste obiective pe care vi le-ați pus. Vă doresc mult succes și vă mai așteptăm și cu alte ocazii aici în studioul Radio Moldova. O zi bună în continuare. Mulțumesc mult!